Salut! În acest video vreau să vă prezint noul model de cheie Smart pentru marca BMW. Noile noastre modele de chei Smart pot fi de acum personalizate adăugând imaginea dumneavoastră preferată pe fundalul ecranului. De altfel, noile modele au fost upgradate atât pe partea hardware cât și pe partea software. Și mai exact, capacitatea bateriei a fost mărită, a fost adăugat un modul safety astfel încât dacă uitați să încărcați cheia și rămâne fără baterie, butoanele fizice vor continua să funcționeze pentru a nu avea probleme cu mașina. Display-ul a fost înlocuit cu unul mai performant, mai rapid și mai rezistent. Meniul, după cum observați, a primit un refresh și arată mult mai cool. Am adăugat în meniul cheii și limba română, dar și o aplicație unde ne putem conecta. Acum putem modifica tematica meniului, luminozitatea cât și timpul de funcționare al ecranului. Pentru mai multe detalii